Câmpinenii s-au adunat ieri cu Micu Mare la ora 16 în parcul Milia. Timp de ora au ascultat colinde interpretate de copiii talentați din oraș. Apoi, după cuvântul edilului șef, a început numărătoarea inversă, iar iluminatul de sărbători a fost deschis în mod oficial. Este o seară înainte de Sfântul Nicolae, de aceea doresc să spun la mulți ani tuturor celor care se numesc Nicolae, Nicoleta, să doresc sănătate și tot ceea ce își doresc să se împlinească. De asemenea, cu această ocazie, începem seria sărbătorilor de iarnă, Crăciun, Anul Nou și, bineînțeles, Sfântul Nicolae și sper că, dragi copii, dacă ați fost cuminți, astă seară Moș Nicolae vă va aduce în ghete, în cesmulițe, cadouri frumoase și, Doamne ferește, nu vă va aduce vreo nuielușă. 10, vreau să spuneți altul de mine, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. În acest an, iluminatul de sărbători din Câmpina a fost deschis cu o săptămână mai târziu față de anii precedenți.